Intenții de reabilitare termică în Alba Iulia, începând din data de 3 decembrie, începe depunerea proiectelor de reabilitare termică. Avem și în Alba Iulia 3 blocuri care vor beneficia de aceste facilități prin programul operațional regional. În acest sens, asociațiile de proprietari vor plăti o taxă lunară. Pe axa 1, dezvoltare urbană, s-a lansat o licitație pentru reabilitarea termică a blocurilor construite în perioada 1950-1990. Acest demers s-a făcut ca și program pilot și este eligibil numai pentru municipiile Reședință de Județ. Reprezintă de asemenea o încercare de a studia modalitatea în care, în perioada 2014-2020, asemenea tipuri de proiecte să se realizeze la scară extinsă. Aceste proiecte pleacă de la nevoile cetățenilor. De exemplu, strategia Lisabona 2020 prevede ca până în anul 2020 eficiența termică să crească cu 15%. Practic s-a inițiat acest program pilot care prevede o finanțare de la Uniunea Europeană și Guvernul României de 60%, 40% fiind contribuția locală. Acești 40% pot să fie în trei variante: să financeze autoritatea administrației publice locale 30%, 10% asociația de proprietari pentru familiile în care majoritatea, peste 50% din familiile care locuiesc în aceste locuințe comune, în aceste blocuri, de fapt, au venit sub 150 de euro pe cap de familie. Poate să fie 20% autoritatea publică, 20% asociația de proprietari pentru blocurile în care locuiesc peste 50% familii cu un venit pe cap de locuitor în familie sub 350, iar 10% autoritatea și 30% asociația de proprietari în blocurile în care proprietarii au peste jumătate venituri de peste 550 de euro pe cap de locuitor. Depunerea proiectelor va începe în data de 3 decembrie și se va derula în 6 reședințe de județ cu un buget alocat de aproape 23 de milioane de euro. Bugetul maxim pe care poate să-l cuprindă cererea de finanțare este de 35% din totalul sumei alocate la nivelul regiunii noastre. Pe lângă municipiul Alba Iulia, asemenea proiecte au fost depuse și de către municipiul Brașov, Târgu Mureș, Miercurea Ciuc și de asemenea de municipiul Sibiu și Sfântul Gheorghe. La ora actuală în Alba Iulia, blocurile ce se intenționează a fi reabilitate termic prin programul operațional regional sunt blocurile 16, 18 și 20, toate situate pe Bulevardul Transilvaniei. Pentru derularea acestui program, administrația locală trebuie să asigure resursa financiară necesară pentru acoperirea cheltuielilor aferente, iar o parte din bani vor veni în baza unor plăți lunare efectuate de asociația de proprietari.